Numele acestei mașini provine de la combinarea celor două animale. Ba chiar e mai mare decât MacBook-ul meu. Știți cum legea îți interzice să folosești telefonul la volan, nu? Că îți distrage atenția. Inch. Aici avem cel mai interesant buton din toată mașina. Hello, Aida, tell me a joke. Putem spune că Aida stă foarte bine pe dad jokes și am ajuns la concluzia că se putea izola mai bine suspensia. Comportamentul mașinii e neutru, subvirator, iarăși neutru. Mi-ar fi plăcut o calitate mai bună a camerelor. Bun, aici este practic victima propriului succes Tiguanul, dacă e să spunem așa. Lume, adunați-vă aici și haideți să vedeți, sper eu, în premieră aici în România, noul Volkswagen Tiguan, campionul german al segmentului C pe parte de crossovere. Da, astăzi ne uităm pentru prima oară, în persoană, metal, cum vreți voi să-i spuneți, la noul Volkswagen Tiguan, o mașină extrem de importantă pentru producătorul german, pentru că, așa cum vă explicam în foarte multe tipuri, în momentul de față, bătălia cea mai dură se duce fix în acest segment. Segmentul C al mașinilor bazate pe hatch-urile care dominau piața acum ceva timp, dar mai înălțate. Exact cum se întâmplă și cu Tiguanul, care este, la sfârșitul zilei, versiunea mai înălțată a lui Volkswagen Golf 8. Și astăzi o să vă arăt tot ce trebuie să știți despre mașina asta. O să facem așa un tur de 360 de grade, o să vedem cum arată, ce s-a schimbat pe partea de design, ce s-a schimbat pe partea de tehnologii, ce s-a schimbat pe partea de motorizări și o să vă spun absolutamente tot ce trebuie să știți în cazul în care sunteți curioși unde se mai încadrează Tiguanul între lista foarte lungă de rivali pe care îi are în ziua de azi. Asta pentru că știu că în România există foarte mulți fani ai acestei mașini și nu numai în România, ci în toată lumea, Tiguanul reușind, la câțiva ani după ce a fost lansat în prima sa generație, să depășească în vânzări arhicunoscutul Nissan Qashqai, mașina acreditată de foarte mulți oameni cu inventarea acestui segment și care câțiva ani de zile a fost, să zic așa, neprovocată, neamenințată în lume. Ei, după ce s-a lansat Tiguanul în prima sa generație, lucrurile au început să se schimbe și ulterior, cam toți producătorii au început să investească în platforme și mașini de acest gen. Deci astăzi ne uităm la cea mai nouă armă din arsenalul lui Volkswagen, una foarte importantă pentru producătorul german și trebuie să spun de pe acum mulțumesc celor de la Porsche București Vest 1 care, la fel cum s-a întâmplat și în cazul Passatului, au fost foarte generoși și mi-au dat mașina foarte repede. Imediat cum au primit-o, m-au sunat: Gabriel, vino să ți-o dăm. N-am putut eu să o iau mai repede, au trebuit ei să stea după mine, dar le mulțumesc din toată inima cu această ocazie, pentru că întotdeauna mă au în gândurile lor și mă sună atunci când vine câte o mașină nouă. Și nimic din toate astea nu s-ar fi putut întâmpla dacă voi nu erați aici pe canal. Și vă mulțumesc și vouă pentru faptul că mă urmăriți și sper să vedeți în acest clip foarte multe informații utile. O să încerc să-l fac cât mai scurt posibil, pentru că cine mai are timp în ziua de azi să stea câte o oră să se uite la un clip de acest gen. O să încerc să fiu cât mai concis în acest clip, dar înainte să începem, nu uitați de like, share și mai ales subscribe. Hai să ajungem și noi la 100.000 de abonați, să pot să-mi pun și eu o placă de aia luxoasă de la YouTube undeva în camera, ca atunci când facem live-uri să aveți la ce să vă uitați și nu numai la fața mea. Gata! Haideți să ne punem la treabă! Iată-l! A treia generație Volkswagen Tiguan. Prima generație a fost lansată în 2007, a venit apoi a doua generație undeva în 2015 și acum ne uităm la cea de-a treia generație a ceea ce vă spuneam eu, foarte popularului crossover de segment C al producătorului german. Și din prima, de la început, o să observi că modelul nou vine cu foarte multe modificări pe parte de design, modificări menite să îl păstreze relevant pentru următorii 7 ani, dar un design care aduce și foarte multe îmbunătățiri pe partea de aerodinamică. Bine, asta va depinde foarte mult de nivelul de echipare pe care îl alegi. De la început trebuie să
menționez faptul că dacă te uiți la Tiguan din față, este imposibil să-l confunzi cu orice alt brand. Nu ai cum să nu-ți dai seama că vorbim de un Volkswagen aici. Chiar și dacă am ascunde sigla Volkswagen, da? Tot ai putea să-ți dai seama foarte ușor că vorbim de un model din Wolfsburg. De ce? Pentru că seamănă foarte mult cu frații săi Passat și Golf, ambele fiind construite pe aceeași platformă cu Tiguanul. Se numește MQB Evo și este cea mai recentă versiune a acestei platforme, care este adoptată pe scară largă de către Volkswagen pe foarte multe dintre modelele sale. Da, deci dacă e să vorbim de design, haideți să ne apropiem puțin. Bineînțeles că, la fel ca orice alt model din gama Volkswagen, o să ai la dispoziție mai multe niveluri de echipare. Aici, așa cum puteți observa, cei mai atenți dintre voi, avem de-a face cu nivelul de echipare Airline, cel de top și, bineînțeles, cel mai agresiv și mai puțin aerodinamic în același timp. Dacă vorbim de versiunea Elegance, de exemplu, care are o bară cu un alt profil aici în partea din față, da, observați că modelul Airline are această grilă uriașă aici în partea de jos, cu aceste deschizături spre lateral destul de impozante și foarte mult negru lucios, dar toată zona aceasta de jos este folosită pentru a aduce aer sub capotă, pentru că aici în partea de sus observați că totul a fost blocat, tot pentru a optimiza aerodinamic mașina. Dar dacă vorbim de modelul Elegance, toată zona aceasta de jos va avea un cu totul alt design și acea mașină o să aibă și un raport de un coeficient de rezistență la înaintare mai bun. Pentru că designul nou al lui Tiguan nu a fost modificat doar pentru a fi în linie cu Passatul și cu Golful, ci și pentru a face mașina mai aerodinamică și în consecință mai economică, să consume mai puțin și iarăși în consecință să emită emisii în cantitate mai mică. Dacă vechiul Tiguan avea un coeficient de rezistență la înaintare de 0,33, aici avem 0,28. Nu și în versiunea Airline, care eu zic că e mai aproape de 0,30. Irelevant, ideea este că, spre deosebire de vechiul model, versiunea nouă este acum ceva mai rotunjită și poți să vezi asta foarte ușor. Da? Aici, în zona din față, totul este mult mai rotunjit. Nu mai avem formele acelea ascuțite pe care le avea vechiul Tiguan. Ce vedeți aici este un model dotat și cu nivelul maxim, dacă putem să spunem așa, de tehnologie pentru faruri. Tehnologia de iluminare de pe Tiguanul nou e împărțită pe mai multe niveluri. În echiparea de bază ai LED-uri, apoi ai LED-uri adaptive și apoi, dacă plătești un pic în plus, ai și aceste faruri cu tehnologie IQ Matrix, care sunt foarte similare, dacă nu mă înșel chiar identice, cu cele mai avansate faruri pe care le-am văzut pe un Volkswagen până acum, respectiv cele de pe Touareg. Și noaptea îți iluminează drumul absolut impecabil, creează și acea cortină de lumină în fața ta și evită, bineînțeles, ceilalți participanți la trafic și trebuie să vă spun că funcționează absolutamente impecabil. Este cu siguranță un pas uriaș în față de tehnologia pe care o aveam pe vechiul Tiguan și da, semnalizările, bine, aici avem luminile de rulare pe timp de zile, vedeți deasupra farului, care se transformă în semnalizări dinamice în momentul în care le folosești. Și aici avem o bară luminoasă între cele două faruri, așa cum am tot văzut în ultimul timp pe modelele Volkswagen, și sigla R aici în partea din stânga. Culoarea, în cazul în care vă întrebați, este una opțională și este gri delfin. Se costă 654 de euro, iar jantele, așa cum puteți observa, sunt absolutamente uriașe, 20 de inci și ele, iarăși, opționale. O să vorbim și despre prețuri ceva mai târziu. Iar din lateral e foarte greu să-ți dai seama dacă a crescut sau nu în dimensiuni Tiguanul. Cert este că e o mașină măricică, așa, atunci când te uiți la ea, pare impozantă și asta pentru că a crescut față de modelul vechi cu câțiva centimetri. Acum avem o lungime totală de 4,54 metri. Pentru că vorbim de un nivel de echipare Airline, avem sigla R acolo pe portiera față. Toate elementele negre de pe mașină sunt glossy. Observați și protecțiile de la pasajele roții sunt glossy, da? Față de nivelul de echipare Elegance sau cele de mai jos, care au elemente de protecție în negru mat. Ajungem și la spate, unde iarăși avem de-a face cu foarte multe modificări de design și în același timp o aducere în linie
cu restul modelelor Volkswagen și pentru Tiguan. Stopurile de pe această mașină folosesc tehnologie 3D Light, sunt parte din pachetul IQ Light, cum vă spuneam și în față. Stopurile sunt transparente, așa cum puteți observa, și folosesc, bineînțeles, tehnologie LED. Semnalizările sunt și ele în spate dinamice pe acest model. Și pentru că vorbim de un model cu nivel de echipare Airline, și bara spate are acest fagure aici. Interesant este faptul că nu avem niciun fel de evacuare aici în zona din spate, nici măcar o încercare de a mima vreun fel de design, element de design care să-ți aducă aminte de evacuări, nimic. Nu avem nicio inscripție cu privire la motorizare, nu avem nicio inscripție cu privire la faptul că mașina asta are și tracțiune integrală 4Motion, nimic, doar scris foarte subtil și cu negru numele mașinii Tiguan. Nume care, apropo, nu știu câți dintre voi știați de unde provine, o să vă și arăt. Aici vedeți o siluetă de tigru, iar pe geam, în acea parte, o să vedeți siluetă de iguană, pentru că numele acestei mașini provine de la combinarea celor două animale, tigru și iguană. Asta a fost menționat atunci când s-a lansat primul Tiguan. Lumea a uitat, bineînțeles, nu e neapărat un element foarte important, dar mi se pare interesant cum am pus ei acum pe versiunea nouă siluetele celor două animale, așa ca un fel de easter egg pe fiecare geam. Hai să și deschidem portbagajul. Acționabil electric pe acest nivel de echipare Airline, cum ar fi și normal. Și aici ajungem la portbagaj, un element foarte important pentru mulți dintre voi dacă vreți să vă cumpărați această mașină. Pentru că foarte mulți dintre voi, dacă e să vă cumpărați Tiguanul, vi-l cumpărați ca să fie o mașină practică. Aici avem 640 de litri de stocare. Atenție însă, dacă îți cumperi o versiune plug-in hybrid, ajungi la sub 500 de litri de stocare. Pierzi undeva la 180 de litri de stocare, pentru că o să ai nevoie, sub podeaua acestui portbagaj, de spațiu pentru elementele trenului de rulare hibrid. Aici avem o roată de rezervă adevărată, slavă Domnului, ceva ce vezi mai rar în ziua de azi în industrie. Spații de stocare și puncte de ancorare aici în spate, lumină, priză de 12 volți pentru, nu știu, poate vrei să cureți mașina cu un aspirator. Da? Aici avem butonul pentru cârlig. Mașina are bifată și opțiunea de cârlig, e 1100 de euro și cu această motorizare cea mai mare capacitate de tractare, 2800 de kilograme. Vorbim de motorul de 193 de cai 2 litri diesel. Da, puncte de ancorare, iarăși sunt foarte mult spațiu de stocare aici, un separator care se poate muta în cazul în care, nu știu, ai obiecte mai late de pus aici în spate, da? Avem același tip de separator și pe partea din dreapta, se poate scoate și acesta și poți să bagi elemente lungi aici în spate. Această acoperitoare, bineînțeles, se scoate și de aici avem punctele cu care, mânerele din care poți să rabatezi scaunele spate, iarăși un spațiu de stocare aici pentru lucruri care s-ar putea prelege prin portbagaj, puncte de ancorare, tot ce îți trebuie și scaune rabatabile 40-20-40. Hai să trecem și înăuntru. Și cam așa arată interiorul în partea din spate. Hai să vedem cum stăm pe partea de materiale. Tare, plastic tare aici. Se putea mult mai bine. Și vă spun de pe acum că în față o să fie material de calitate mai bună. Un trim aici negru lucios, nu știu cât de bine o să reziste în timp. Și aici avem iarăși un material moale de data aceasta. Un difuzor, material moale, cred că este piele, pentru că teoretic configurația mașinii îmi spune că are tapiserie textil plus piele. Avem buzunarele căptușite, așa cum am văzut și pe Passat, și aici un plastic de calitate ok, parcă mi se pare mai bun decât calitatea plasticului din partea de sus. Așa arată scaunele de pe acest model cu configurație Airline. Vă spuneam că e o combinație de textil, alcantara, piele. Sincer, materialele se simt foarte bine și tot acest colorit îmi aduce aminte de acel T-Roc R pe care l-am testat acum nu foarte mult timp, care mi-a plăcut foarte mult. Aici avem spații de stocare, bineînțeles. Scaunele sunt ajustabile față-spate. Nu pot eu să trag acum cu o singură mână, dar mă crezi pe cuvânt că se mișcă față-spate și dacă folosești această breteluță, o să poți să reglezi poziția spătarului, da? Are mai multe trepte în care poți să îl fixezi. Avem și cotieră cu pahare
suporturi de pahare ascunse aici. Foarte cool acest design, care nu ocupă foarte mult loc și atunci când vrei să stai cu cotul pe cotieră, nu o să te doară sau nu o să cazi cu el în suporturile de pahare. Suporturi, prinderi ISOFIX pentru aceia dintre voi care aveți copii la ambele scaune. Și aici avem panou de control pentru sistemul de climatizare. Avem sisteme de climatizare pe 3 zone plus 2 porturi de încărcare USB Type-C. Hai să ne urcăm la bord. Aici avem un cârlig pentru haine și da, există destul spațiu aici la interior pentru persoane de peste 1,84. Scaunul este reglat în poziția mea confortabilă la condus, da? E un cap aici în spate fără niciun fel de problemă. Acestea sunt scaunele de pe pachetul Airline, așa cum probabil ați observat, să vedeți ce frumos se văd din față. Aici avem un buzunar pentru diferite obiecte. Aici mai avem un buzunar, la fel și pe scaunul din dreapta, și așa arată planșa de bord a noului Tiguan. Haideți să ne urcăm și în față, nu înainte de a analiza și panoul ușii de la șofer, cum vă spuneam, material mai bun pe ușile din față, pe panourile ușilor din față. Aici avem un trim care este iluminat pe timp de noapte. Avem iluminare ambientală și pe ușile din spate. Aici, da, avem un LED. Spre deosebire de Passat, care nu are iluminare pe ușile din spate, de exemplu. Și pentru că vorbim de modelul cu pachetul Airline, această linie albastră, da? Aici avem piele, butoanele pentru reglat geamurile, da, difuzoare, buzunare, iarăși buzunare căptușite, ceea ce îmi place foarte mult, butonul pentru deschis portbagajul, și așa arată scaunele Airline din față. Foarte multă susținere laterală, susținere pentru pulpe, ceva ce lipsește de pe mașini cu mult mai mult prestigiu, da? Alcantara, piele, chiar nu cred că îți trebuie scaune din piele integrală. Se simt foarte bine, dar dacă ești ceva mai scund, nu știu dacă nu cumva ai și ocazia să dai cu capul de acest element de plastic. Eu n-am probleme de genul ăsta, mă gândesc la alți prezentatori mai scunzi, poate s-au lovit de acest lucru. Volanul, iarăși, parte din pachetul Airline și observați ceva interesant, dacă până acum, dacă îți luai pachetul Airline, erai obligat să ai butoane sensibile la atingere, acum nu mai e cazul, pentru că Volkswagen a și anunțat de altfel faptul că renunță la butoanele capacitive și revine la butoanele fizice. Mulțumim lui Dumnezeu că ne-au ascultat și au făcut asta, dar n-au renunțat complet, o să vă arăt imediat unde le-au păstrat. Odată urcat la bord, ești întâmpinat de un design care arată exact la fel ca pe Passat. Aduceți aminte că și Passatul avea acest panou aici pe bord. Pe modelul pe care l-am prezentat eu nu era iluminat. Aici avem iluminare pe timp de noapte. Iluminare ambientală, da, pe uși, aici pe bord, o să le vedeți imediat. 2 guri de ventilație. Arată cam la fel și exact la fel ca pe Passat. Acest ecran în versiune standard are 13 inch în diagonală. Aici avem 15 inch. Este cu adevărat uriaș. Și zici că ai un ecran de laptop aici, ba chiar e mai mare decât MacBook-ul meu, care are 13 inch, aici avem 15 inch. Și e interesant și chiar mă gândeam la chestia asta. Știți cum legea îți interzice să folosești telefonul la volan, nu? Că îți distrage atenția. pe inch. Și chiar poate să-ți distragă atenția. Bine, nu e doar la Volkswagen problema asta, e la mulți producători, dar e foarte mare acest ecran. Din fericire se mișcă foarte bine. Și o să vedem imediat cum se mișcă. E o diferență uriașă comparativ cu vechiul sistem de infotainment de la Volkswagen. Vă spuneam și la Passat că se mișcă impecabil. Da? Aici avem navigația, care este o opțiune dacă vrei această navigație foarte complexă, 2000 și ceva de euro, dar se mișcă foarte bine, n-ai niciun fel de problemă. Bineînțeles, avem Android Auto și Apple CarPlay fără fir pentru mașină și cam așa arată meniul, da? Poți să-ți configurezi tu fix cum vrei toate pictogramele de aici, da? Să ți le aranjezi cum vrei tu, să le faci mai mari, mai mici, în altă ordine și așa mai departe. Avem și profiluri pentru șoferi care îți încarcă automat toate setările preferate, da? Iluminare, cum vă spuneam, ambientală, scurtături. Aici este meniul prin care poți să treci în diverse submeniuri, da? Aici avem un meniu de scurtături
cu cele mai importante funcții, meniul pentru sistemele de asistență la rulare, meniul pentru conectivitatea telefoanelor și așa mai departe. De aici poți să pornești masajul în scaune. Din câte am înțeles de la cei de la Porsche București, vezi, foarte multe modele au inclus în standard masajul în scaune, mai mult decât încălzirea în scaune, foarte interesant. În continuare avem aceste suprafețe sensibile la atingere la baza ecranului, da? Aici pentru volum și aici pentru temperatură, care de data aceasta sunt iluminate pe timp luminate, semn că cei de la Volkswagen ascultă de fiecare dată când ne plângem câte ceva. Ne-au ascultat cu butoanele, ne-au ascultat cu iluminarea acestor zone. Foarte bine, așa ar trebui să facă orice producător. De câte ori este criticat ceva, să nu o ia personal, ci să-și îmbunătățească produsele. Aici avem o zonă foarte interesantă de stocare. Poți să spui telefon, mărunțișuri aici și poți să-l ridici. Și aici două porturi pentru încărcare wireless, două porturi USB Type-C pentru conectivitate și aici avem cel mai interesant buton din toată mașina. În primul rând, ce îmi place foarte mult la butonul ăsta, apropo, față de Passat avem aici butonul de start-stop, da? Ce îmi place foarte mult la acest buton este faptul că are mai multe funcții, dar și feeling-ul tactil. Când învârți de el, de exemplu, să dai volumul mai tare, se simte foarte drăguț. Dar acest buton are 3 funcții, nu doar cea de volum. Dacă apeși pe el, acum poți să schimbi modurile de condus din același buton sau, dacă faci swipe, poți să schimbi atmosferele din interiorul mașinii. Așa se numesc modurile preconfigurate, da, din interiorul mașinii de afișare a informațiilor, dar aceste moduri fac mai multe chestii. Nu schimbă doar tema cromatică a lucrurilor. De exemplu, pe modul energetic am trecut automat în modul sport de condus. Aceste atmosfere au niște funcții foarte interesante. De exemplu, ele pot să schimbe chiar și tonalitatea sistemului audio. Dacă trec pe modul minimal, de exemplu, sau pe modul lounge, muzica, sistemul audio o să aibă un nivel de bas mai redus. Mai mult decât atât, dacă trec pe modul energetic, de exemplu, să aibă mai mult bas, o muzică mai puternică, cu loudness-ul dat mai tare. Mai mult decât atât, aceste moduri pot fi conectate la diferite playlisturi. De exemplu, în Spotify poți să-i asociezi fiecărui mod un playlist. Să spunem că vii de la sală sau, nu știu, ai fost la meci, a câștigat echipa ta, dai pe modul energetic și odată cu trecerea modul energetic, toate, vedeți, da, instrumentarul de bord devine roșu, aici totul devine roșu și muzica are un sunet mai profund. Mai mult decât poți să spui un playlist, cum vă ziceam, care să-ți dea energie, cu muzica ta preferată atunci când ai multă energie. Sau poți să treci în modul minimal și atunci lucrurile se duc pe partea cealaltă, da? Muzica e mai relaxată. Uitați cum arată instrumentarul de bord și poți să-i asociezi un playlist mai relaxat, să-i spunem. Foarte interesante aceste moduri. Este pentru prima oară când văd așa ceva pe un Volkswagen și, sincer, îmi place ce văd. Se mișcă foarte bine, așa cum puteți să vedeți. Avem și conectivitate la internet și un asistent nou care se numește AIDA și care folosește și ChatGPT, dar nu în România. În România nu este disponibil. ChatGPT te poate ajuta în ce fel? Poate să facă căutări pe internet, poate să înțeleagă free speech commands mult mai ușor, da? Hai să vedem, nu știu, hai să dăm niște comenzi. Hello, Aida. Tell me a joke. Why did the cookie go to the doctor? Why? It was feeling crummy. It was feeling crummy. Oh my god. Da, deci putem spune că AIDA stă foarte bine pe dad jokes. Aș fi fost curios să vedem cum se descurcă și cu ChatGPT, care v-am spus este integrat în anumite țări, este disponibil, dar în momentul de față nu-l avem în România. Poate pe viitor. S-a schimbat, bineînțeles, și meniul de climatizare, care arată așa în acest moment și are, la fel ca pe vechile modele, funcții smart. Da? Poți să-i spui, de exemplu, AIDA să facă anumite lucruri. Hello, AIDA. My feet are cold. No problem. Warming feet at the front. Ați văzut, da? A setat acum aerul să bată la picioare, i-a dat o temperatură mai înaltă și știe și de unde a venit comanda, că a spus at the front. Știe că eu i-am dat comanda, nu cineva din spate. Foarte tare. Și hai să vedem și instrumentarul de bord, 12,3 inch. Arată fix la fel ca pe Passat, avem aceleași funcții, chiar foarte multe detalii din care poți să alegi
Poți să schimbi modul în care sunt afișate informațiile, poți să schimbi ce informații sunt afișate și așa mai departe. Mult prea multe detalii de care de multe ori nu ai nevoie. Aici avem maneta nouă pentru ștergătoare și multe alte funcții și aici avem schimbătorul de viteză, exact cum am văzut și la Passat. Deci, per total, calitatea materialului îmi place cu mici excepții. Tehnologia îmi place, ecranul acesta mi se pare mult prea mare și partea preferată a mea de la interior, acest buton nou. Așadar, așa cum vă spuneam, noul Tiguan folosește platforma MQB Evo, care este împărtășită cu Golful, este împărtășită cu Passatul. Este o platformă, o evoluție a platformei MQB, care aduce câteva tehnologii noi, câteva motorizări noi foarte interesante și așa mai departe. Pe partea de motorizări, dacă tot am menționat acest lucru, trebuie să vă spun că pare că propulsorul de 1,5 litri nou, Evo, al celor de la Volkswagen, va juca un rol foarte important în ecuația lucrurilor pentru Tiguan, pentru că e regăsit pe foarte multe versiuni. Gama de motorizări începe practic cu acest motor de 1,5 litri tactat la 130 de cai putere. Următorul în gamă este tot un 1,5 litri cu 150 de cai, ambele fiind mild hybrid și, apropo, toate modelele Volkswagen Tiguan vin acum în standard cu o transmisie automată DSG. Astea sunt versiunile de intrare în gamă, să spunem așa, ambele cu tracțiune față și o să vă spun imediat o chestie care s-ar putea să nu vă placă cu privire la tracțiunea integrală. Bun, după aia, tot acest motor de 1,5 litri TSI cu 4 cilindri va fi regăsit și pe versiunile plug-in hybrid, care sunt două la număr, cu 204 cai sau 272 de cai putere. Ambele folosesc o baterie de 19,7 kWh, ambele promit autonomii pur electrice de până la 100 de km. Vom vedea în momentul în care le vom lua la test dacă se și țin de aceste promisiuni. Și apoi mai avem versiunile diesel. 2 litri diesel cu 150 sau 193 de cai putere. În momentul de față, poți să-ți cumperi mașina asta cu tracțiune integrală 4Motion doar dacă îți alegi versiunea de 2 litri TDI cu 193 de cai putere și 400 de Nm cuplu, pe care o avem și noi aici. Altfel, ai doar tracțiune față. Cel puțin ăsta este cazul la momentul filmării. Sper ca în viitor Volkswagen să se răzgândească și să ofere tracțiune integrală pe mai multe variante. Din câte am înțeles, doar versiunile Airline vor primi tracțiune integrală și cum în momentul de față poți să-ți cumperi Airline doar cu acest motor, asta este singura combinație cu tracțiune integrală. Dar, repet, suntem încă la început, se pot opera modificări de foarte multe feluri și sper ca cei de la Volkswagen să regândească această strategie. Poate e doar o limitare momentană pe configurator, nu știm deocamdată. Cert este că mașina pe care o conduc eu acum este cu nivel de echipare Airline, este cu motorul de 193 de cai diesel, tracțiune integrală automată cu 7 rapoarte DSG. Iar asta înseamnă că va face 100 în 7,7 secunde. Nu este neapărat relevant, că în ciuda faptului că mașina asta arată foarte agresiv de la exterior, pentru că are pachetul Airline, nu o să ți-o cumperi să faci curse cu ea, iar viteza maximă este de 220 de km pe oră. Iarăși, nu mi se pare relevant decât dacă mă urmărești din Germania și locuiești undeva lângă o bucată de autostradă fără limită de viteză. Dar în persoană, mă rog, atunci când conduci mașina asta, se simte destul de vioaie. Ca de obicei, transmisia DSG te cam izolează de experiență. Am spus asta în mai multe review-uri. Dacă nu vorbim de transmisia DSG de top pe care o vezi pe mașini super puternice, în aceste configurații te cam izolează de experiență. Adică schimburile nu sunt foarte brutale, da, și nu simți atât de puternic cuplul de 400 de Nm cum l-ai simți pe un alt tip de transmisie. Și cred că lucrurile sunt făcute intenționat așa, pentru a face mașina cât mai relaxant de condus. Vă spuneam, clientul de Tiguan nu este în mod necesar
un om care își dorește cea mai mare performanță, își dorește o mașină confortabilă, își dorește o mașină economicoasă, își dorește o mașină silențioasă, spațioasă, toate la un preț corect. Asta își dorește în primul rând, nu își dorește să doboare recorduri pe Nürburgring. Pentru asta ai alte mașini la cu totul alte prețuri și cu totul alte pretenții. Dar așa, just for the fun of it, haideți să vedem cum se descurcă mașina dacă o trecem în modul sport și plecăm un pic mai tare de pe loc. Stați să trecem și pe modul energetic. Hai să vedem. ...100. Cum vă spuneam, nu este o mașină care să trupă spatele cu accelerația ei, dar nu e nici cea mai lentă mașină de pe planetă. E o mașină foarte decentă, chiar și la viteze mai mari, am mers mai devreme cu ea la viteze mai mari, depășirile sunt foarte ușor de făcut, deci nu o să te rogi de ea, o să meargă fix așa cum ți-ai dori. Cred că și varianta de 150 de cai va fi de ajuns pentru foarte mulți oameni, ai destulă putere pentru majoritatea călătoriilor tale. O noutate pentru Tiguan, odată cu generația nouă, este faptul că s-a introdus și suspensia adaptivă DCC Pro, pe care v-am menționat-o și în review-ul cu Passat. Noi nu avem această suspensie adaptivă nouă pe această mașină, cum nu am avut-o nici pe Passat. Chiar devin foarte curios deja să o testez, pentru că am auzit foarte multe lucruri despre ea. Aparent folosește amortizoare cu două rezervoare, astfel încât să ai un spread cât mai mare între cum se simte mașina în modul confort și cum se simte în modul sport. Dacă livrează sau nu pe partea asta rămâne de văzut. Momentan eu pot să vă spun cum se simte mașina în această configurație, cu amortizoarele standard, non-adaptive. Da? Asta avem noi aici. Trebuie menționat faptul că mașina, dacă e echipată cu pachetul Airline, o să aibă suspensia un pic mai joasă decât mașinile cu alte niveluri de echipare. Că avem Life, că avem nivelul de echipare Base, că avem Advanced, că avem Elegance. Oricare dintre ele vor avea o gardă la sol mai înaltă, vor sta un pic mai sus. Pe Airline, pentru că e o mașină teoretic cu valențe mai sportive și cu un design mai agresiv, mașina va sta un pic mai jos. În același timp, suspensia aceasta este mai rigidă decât celelalte, da? Deci trebuie să știi chestia asta când bifezi acest pachet, pentru că poate te interesează în mod special confortul. Și deși aceste scaune mi se par super confortabile, mi-ar plăcea un pic mai multă susținere aici, în lateral, partea de jos, și eu am în spate destul de lat. Sus, aici, fix sub soară, da, mă simt foarte bine susținut, dar nu la fel de mult aici în partea de jos. Dar lăsând asta la o parte, această suspensie este mai rigidă decât celelalte. Și pot să vă spun că în combinație cu jantele pe 20 o să cam resimți gropile din asfalt destul de mult. Bine, depinde și în ce fel de gropi dai. Am observat că e cea mai deranjată suspensia asta de nivelările foarte ascuțite, foarte drepte. Da? Și da, e o suspensie care se simte destul de rigid, v-am spus, mai ales în combinație cu aceste jante pe 20. Mai mult decât atât, mi-aș fi dorit ca suspensia să fie un pic mai silențioasă. Dacă mergi cum merg eu acum, de exemplu, pe o bucată de autostradă sau pe un DN, nu o să simți niciun fel de chestie ciudată. Dar am mers cu ea și prin oraș și cum în București nu ducem lipsă de gropi sau nu neapărat gropi, de nivelări, linii de tramvai și așa mai departe. Am avut ocazia să ascult suspensia și peste aceste tipuri de suprafețe pe care am rulat și am ajuns la concluzia că se putea izola mai bine suspensia. Se aud unele zgomote ciudate în anumite condiții, nu tot timpul, atunci când treci peste anumite denivelări. Cu siguranță cred că am condus mașini din acest segment care aveau o suspensie izolată mai bine fonic, dar presupun că pentru cele mai bune rezultate trebuie să bifezi suspensia adaptivă DCC Pro și presupun că acolo poate lucrurile stau altfel. De exemplu, mi s-a întâmplat chestia asta la Mercedes-Benz E-Class, unde în varianta standard am considerat că suspensia este foarte zgomotoasă. Când am testat o mașină cu suspensia adaptivă, am observat că acele zgomote pe care le auzisem eu pe versiunea standard au dispărut. Acum, na, fiecare producător are plusuri și minusuri. O să vedem la sfârșitul zilei cum se comportă când o să testez și versiunea cu DCC, dacă există vreo diferență. Acum suntem pe autostradă
suntem la 130 de km pe oră și zgomotul resimțit în cabină e destul de... are un nivel destul de jos, da? Nu este deranjant zgomotul de rulare. Mi se pare că mașina este bine izolată fonic și toate îmbunătățirile care s-au făcut pe parte de coeficient de rezistență la înaintare își vor spune cuvântul și în acest scenariu. Mai mult decât atât, Tiguanul poate fi echipat cu geamuri cu protecție fonică, geamuri duble, cum mai sunt ele cunoscute în industrie. Parbrizul poate fi achiziționat cu aceeași tehnologie. Mai mult decât atât, parbrizul poate avea și protecție UV. Da? Deci, cum vă dați seama, simplu, vă puneți ochelari polarizați și când mergeți pe stradă, dacă vedeți o mașină care are un parbriz cu o tentă mov-albastră, da? Depinde de producător, la unii e o tentă mov, la unii e o tentă albastră, acel parbriz are protecție UV. Per total, mașina e silențioasă la aceste viteze de autostradă, chiar nu am de ce să mă plâng pe partea asta. Dar, uitați, de exemplu, acum trec peste niște denivelări, mi se pare că suspensia ar putea fi mai confortabilă în primul rând. Dar, da, așa cum am spus deja, avem cam cea mai nefericită combinație dacă urmărești confortul, da? Cam cea mai nefericită combinație, pentru că avem suspensia pasivă, pachetul Airline și jante pe 20, care combinate îți dau cea mai rigidă mașină. Dar dacă îți cumperi mașina în această configurație, probabil că vrei să mergi sportiv. Și cum se descurcă Tiguanul atunci când mergi sportiv pe viraj? Am experimentat asta mai devreme. Mașina, dacă nu o împingi foarte tare până la limită, se simte cât de cât neutră pe prima parte a intrării în viraj. Dacă exagerezi cu pedala de accelerație, o să o simți un pic de tot subviratoare. Sistemul de tracțiune integrală 4Motion este neschimbat pe această mașină, adică va trimite puterea în primul rând către puntea față și pe puntea spate doar în momentele în care simte că ai nevoie de aderență. În condiții de condus sportiv, cum se resimte chestia asta? Foarte simplu, intri în viraj, te apropii de apex, dacă nu exagerezi cu viteza și cu accelerația, o să ai un comportament destul de neutru. După ce treci de viraj, dacă apeși tare pe accelerație, simți cum te împinge subtil mașina din spate. Și iarăși ajungi pe un comportament neutru. Deci, ca să sumarizăm, comportamentul mașinii e neutru, subvirator iarăși neutru. Da? Nu o să ai supravirare pe mașina asta decât, nu știu, dacă o induci din modul în care distribui greutatea pe punți, dar altfel nu o să ai. Încă o chestie care îmi place este cum este dozată pedala de accelerație. Nu ai toată puterea livrată în partea, nu știu, 25-30% din cursă, iarăși un lucru bun din punctul meu de vedere. Pedala de frână iarăși este foarte bine calibrată, m-am obișnuit foarte ușor cu ea, nu este prea sensibilă, nu este nici prea dură, iar servodirecția nu are niciun fel de feedback, este asistată electric foarte puternic. Chiar și în modul sport de rulare nu este foarte grea, e destul de directă, dar foarte asistată electric, dar nu ai foarte mult feedback. Prin oraș este foarte ușor de manevrat. De altfel, Tiguanul, pentru că nu v-am spus de cum se conduce în oraș, se conduce foarte ușor în oraș. Avem o vizibilitate extraordinar de bună în această mașină, da? Față, stânga, dreapta, avem niște găuri aici pentru vedere mai bună în fața oglinzilor. Se conduce foarte ușor în oraș, vizibilitate foarte bună, știi foarte bine unde se află toate extremitățile mașinii, o poți parca foarte ușor. Avem și camere la 360 de grade pe mașină, dar aici am o mențiune: mi-ar fi plăcut o calitate mai bună a camerelor. Și dacă pe alte mașini construite pe aceeași platformă, pe MQB sau MQB Evo, nu se vede cât de joasă este rezoluția camerelor față-spate, da? Aici se observă foarte mult. De ce? Pentru că pe mașina asta avem un ecran mult mai mare, de 15 inch, care are și o rezoluție foarte înaltă. Și atunci când faci un live feed de la camera de pe față sau de pe spate, pe acest ecran încep să se vadă crăpăturile din tavan, cum spun americanii. Începe să se vadă faptul că rezoluția camerelor nu este la același nivel cu a ecranului. Și cum ai imaginea afișată pe o suprafață foarte mare, poți să vezi foarte simplu toate artefactele și cât de zgomotos este feed-ul video pe care îl primești în mașină. Deci mi-ar fi plăcut niște camere de calitate ceva mai bună. Aici este practic
victima propriului succes Tiguanul, dacă e să spunem așa, pentru că cei la Volkswagen au decis să pună un ecran de o calitate atât de bună în interior, care să pună practic o oglindă în fața calității slabe a camerelor. Dar, cum vă spuneam, primul oraș, mașina e foarte ușor de condus, super silențioasă, trebuie doar să ai grijă la gropi dacă îți faci mașina în configurația asta. Și bineînțeles că veți fi curioși și de consum. Până la urmă, cred că e prima oară când prezint aici pe canal acest motor de 193 de cai 2 litri TDI. Din motive logistice nu am terminat toate testele de consum cu mașina asta până la momentul filmării, așa că vom face în felul următor. O să vă spun cât a consumat prin oraș, respectiv undeva la 10 litri la 100 de km, ceea ce mi se pare ok, având în vedere haosul prin care am condus mașina. Bucureștiul devine din ce în ce mai aglomerat și pur și simplu nu avem ce să mai facem. Având în vedere toate aceste lucruri, mașina, faptul că a consumat 10 mi se pare super ok din punctul meu de vedere, nici nu a avut pe unde să zburde. Și ulterior o să trec aici cât a consumat pe DN și o să trec aici cât a consumat pe autostradă. Ca idee, mașina are undeva la 58 de litri rezervor. În momentul de față mai am undeva la jumătate din rezervor și mi-arată o autonomie estimată de 400 de km. Dacă e să ne uităm aici la datele long term ale mașinii, consumul mediu pe ultimii 207 km este de 7 litri la 100 de km. Da? Deci probabil pe acolo va fi consumul mediu al mașinii. Ea a fost condusă și pe autostradă și pe DN și în oraș în acești kilometri. Și atunci, care ar fi concluzia cu privire la noul Volkswagen Tiguan? Din punctul meu de vedere este evident faptul că vânzările foarte bune ale acestui model, combinate cu cererea foarte mare a clienților pentru mașini din acest segment, l-au propulsat în topul priorităților producătorului german. Dacă înainte lansarea de tehnologii noi, designuri noi, era rezervată pentru modele precum Touareg sau Passat, în momentul de față Tiguanul primește printre primele modele toate aceste update-uri pe care vi le-am prezentat astăzi. Asta arată cât de importantă e mașina pentru nemți, pentru compania din Wolfsburg și arată faptul că aici se concentrează atenția producătorului. Pe parte de preț, în România, Tiguanul începe de la aproximativ 33.000 de euro pentru versiunea de bază cu motor de 1.5, 130 de cai, bineînțeles. În același timp, mi se pare foarte interesant faptul că prețul de pornire pentru un Passat, tot în România, este cu motor de 150 de cai de 1.5, 33.500, asta e 33.200. În timp ce Passatul este un segment peste, are aproape 5 metri în momentul de față, e mai spațios, ai cam aceleași tehnologii, aceleași motorizări și presupun eu că te-ai putea aștepta să consume mai puțin. Deci e o politică interesantă de prețuri. Poți să-ți iei un SUV, ceea ce vrea toată lumea aparent în momentul de față, la 33.000 sau poți să-ți iei un break la 33.000 care îți oferă mult mai mult spațiu, putere mai mare și așa mai departe. Comparativ cu rivalii de aceleași dimensiuni și din același segment, Tiguanul stă destul de bine. Rivalii săi includ mașini precum eternul Nissan Qashqai, care a început toată această distracție cu SUV-urile din segmentul C, includ acum Renault Austral, includ Mazda CX-5, includ Kia Sportage și Hyundai Tucson, campioni pe partea de vânzări în același timp în acest segment. Includ foarte multe nume care momentan îmi scapă. Poți să pui aici și RAV4 până la un punct sau Toyota Corolla Cross. Poți să pui foarte multe mașini în acest segment. De ce sunt un pic ezitant? Pentru că s-au lansat atât de multe variații și atâtea mașini la diferențe de câțiva centimetri per segment, încât ți-e greu să le separi în acest moment. Ideea este că Tiguanul vine într-un segment extrem de disputat, cel mai disputat, așa cum vă spuneam. Anul trecut în Europa, 51% din mașinile vândute au fost de tip SUV, da? Și cele mai multe dintre ele au fost în segmentul ăsta, deci bătălia este cruntă. Cu un preț de pornire 33.000 de euro, trebuie să fii foarte atent cum configurezi mașina asta, ca să scoți maximul de utilitate din ea, fără să plătești foarte mult în plus.
De exemplu, mașina pe care o conducem noi are un preț de 58.000 de euro. Pentru că, așa cum v-am spus, este dotată cu pachetul Airline, motorul de top, tracțiune integrală, farurile cele mai avansate și câteva opțiuni. În plus are opțiuni de undeva la 8.000 de euro. Deci prețul pentru un Tiguan Airline și singurul cu tracțiune integrală pe care poți să-l cumperi în acest moment e undeva la 50.000 de euro. De acolo începe calculul. Da? Deci nu e ușor să o configurezi exact așa cum ai vrea. Da? Dar cred că dacă stai puțin și te gândești și îți faci calculele cum trebuie, poți să obții o configurație echilibrată sub 50.000 de euro. Nu cred că ai în mod necesar nevoie de pachetul Airline, nu cred că ai nevoie în mod necesar de jantele pe 20. Cred că poți să-ți configurezi mașina asta cu suspensie adaptivă dacă vrei cel mai bun confort. Asta aș biva ca o opțiune separată. Poți să trăiești și fără aceste scaune de pachetul Airline și așa mai departe. Eu nu mi-aș bifa suspensie adaptivă, mi-aș bifa sistemul audio Harman Kardon și cel de bază pe care l-am eu pe mașina asta e ok, dar l-aș bifa pe acela. Dacă fac multe drumuri noaptea, mi-aș bifa și sistemul de iluminare cu IQ Light Matrix LED. Dar iarăși, când configurezi mașina, trebuie să ți-o faci în funcție de nevoile tale și cum o vei folosi. Aș vrea să știu în comentarii, având în vedere ce v-am prezentat eu în acest clip, dacă Tiguanul urcă pe locul întâi în topul preferințelor voastre, dacă v-ați configura unul, cum ați face, ce motor v-ați alege și ce opțiuni ar fi de nelipsit și, bineînțeles, per total, care credeți voi că este cea mai bună opțiune din acest segment. Acesta a fost review-ul meu cu noul Volkswagen Tiguan. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like, un share, un subscribe, puteți deveni membri ai canalului să-l susțineți în continuare și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!